Bună ziua, eu sunt Flic și vă deranjez un pic. Vă rețin doar un minut. Aveți ITP făcut? Rar găsești în toată țara ITP ca în Hunedoara. În Petrila, la Bogdan, de la Bentley la Logan, mașina ta e în siguranță. Ai factură, ai chitanță, totul este ca la carte. Oamenii știu să se poarte. 0722 782 322, programează-te și apoi nu doar că îți vei mulțumi, dar sigur vei mai veni. Pe gânduri să nu mai stai, în Valea Jiului tu ai servicii senzaționale, practic nu te duci la vale. Sigur, mașina ta vrea să vii la Bogdan cu ea. 0722 782 322, vino și vorbim apoi. Puneți în talon ștampila doar la ITP Petrila.